avem altă zi cu alte cutiuțe. Pentru cutiuțele de astăzi vom face niște lipii. Le-am văzut și eu pe TikTok, dacă nu mă înșel, dar nu găsesc să dau tag acele persoane la care am văzut. Și avem aici 3 ouă pe care le vom bate puțin. Eu din aceste 3 voi face pentru ambii copii, deci voi face 2 lipii. Lipiile nu sunt foarte mari, am pus aici mâna ca să vă faceți și voi o idee cât de mari sunt, deci sunt potrivite. Și voi pune ca o clătită, să zic așa, făcută din ou, peste care voi pune acea lipie. Da, am mai făcut lipii, nu zic că nu, dar da, o să vedeți cum o voi face și pe aceasta. După care eu am adăugat o felie de brânză topită, puteți să puneți cașcaval sau ce doriți dumneavoastră, și o felie de salam. Eu am ales acest salam deoarece ăsta le place copiilor. Și l-am făcut ca pe un burrito, să zic așa. Aici am vrut să vă arăt, deci așa îl voi face și credeți-mă că se merită. Eu personal nu m-am fript, deci puteți să faceți doar cu spatula sau cum vă este vouă mai ușor. Și așa arată la final. Și aici am continuat să o fac și pe a doua. Și da, deci cum am zis, pentru mine a fost suficient 3 ouă să le pun astăzi la amândoi. După care am adăugat din nou o lipie și așa mai departe. Aici am vrut să vă arăt cât de bine arată în interior aceste lipii. Da. Deci, aștept să le încercați și voi. Și așa arată aceste bunătăți pe care le vor servi copilașii astăzi în cutiuțe. Ca și fructe, am ales mango și afine și, bineînțeles, am aceste scobitori foarte drăguțe și vom face niște frigărui din afine și mango. Și vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați dat ad și pe Instagram și vă aștept și acolo pe toți, Samira WMV, și sper să ne vedem în număr cât mai mare și pe Instagram. Încerc să postez și acolo cât de des. Aici am primit această ciocolată de la o prietenă foarte dragă mie și mi s-a părut foarte drăguțe fiecare bucățică de ciocolată și m-am gândit să le pun cele cu steluțe, să nu fie din nou cu moși, deoarece a trecut Crăciunul, dar sunt foarte drăguțe. Le voi pune câte una și bineînțeles că restul trebuie să servesc și eu. Și am ales din această cutiuță, până la urmă am ales acele bombonele cu Oreo, deoarece le plac mult copiilor. Și astea sunt cutiuțele și bineînțeles la sfârșit să nu uităm de un sticker. Și am ales Superstar. Da, astea le-am ales. Astea sunt cutiuțele pentru astăzi. Să aveți o zi cât mai frumoasă, cât mai ușoară și așa cum vă doriți voi să fie.